No, hai vedere. Ia-l așa, fără mult. Ia-l, așa. Du-l, omule. Aici, aici. Oh, veni, rosul veni la bară. Da. Stai, mă, lasă, să ducă, zis. Lasă-l acum, go! Pleacă Pongo din fața lui. Din fața lui pleacă. Oh. Dacă nu pot să-l țin, mă. Numai Pongo să-l ține. Că Pongo nici nu știe să-l țină. Oh. E speriat de moane. Nu acum, treaba la cochelare. Nu sus în lege. Grasule. Ce mă vor? Aude vocea, nu vorbeam cu asta. Zi, vorbește despre acest care. Este Gabor, are câți ani are? Papă, câți ani are? Papă. Foarte frumos, uitați ce coamă, ce picioare, ce carne pe el. Vă așteptăm să-l probați. Ușar.